Bună ziua! Bună ziua! De unde viți voi? Eu mi de la Menița, satul românesc. Făcuți și în Menița? Nu, mi-s făcut la Bucosca, Oxina Cuciu. Cuciu. În Bucosca, el sat românesc, el cum e? Sat românesc. Iasă multe saturi în partea la Cuciu, el... Pogotovo toate românești în partea, tot mai mult sunt românești. La Cuciva și asta, la Cuciva iasă seamă Cuciaina, e sat Târgăs și Alilat și toate românești. Și mi-are de Maidanpec încolo în geal, tot românesc. A fost la Maidanpec vreodată Runica și Rimiani ar avut așa, văd, scrie o tablă acolo. Păi a fost... Runic de Zlată. Runic de Zlată, da. Într-o vreme s-a fost pierdut. Aia, n-am avut oamenii să lucre, numai ăla, dânge și-a făcut cu banii, gărăvatul că ăla. Acum am văzut că a propornit iară câcipița. Aha. Menița, el e sat românesc. Sat românesc, de acum. Toți vorbesc în sat românește. Toți vorbesc, va fi veniți și în 6 zi. Veniți, că le luam seamă, toți în sat românesc. Deci întreb și eu, auziți-o că vreunii poveste că românii noștri vorbesc vreo limbă vlașeaște? Vlașeaște eu aia nu pot să spun, că nu știu și e vorba aia vlașeaște. În limba noastră nimeni nu spune vorba vlașeaște. Limba noastră, mama mea a murit de bătrână și ea n-a știut sârbiaște nici vlașeaște, nu m-a vorbit limba ei românească. Așa, și nici eu n-a zis. Naci noi nici români. Noi sunt români, dar și să fim altă așa. Zicem că ni sunt turci, mă nu ni sunt. Noi nu ni sârbi. Nu ni sunt sârbi. Noi trăim în deja o Sârbia, nu ni sârbi. Da, este nație mulce în pământul ăsta, în Sârbia asta. Și ar trebui să prezneau odată nația că aia e bun. Nu tot ne-a strucă că noi ni fac sârbi. Bre. Mă interesează ce l-aveți voi în mănăstiri în limba voastră. N-avem. N-avem că država, verovatno, că nu finanțerește prezinți, mă finanțerește prea ei în pariere, cum gândește că e bun de ei, de toți noi. Românii e licei ortodoxi, li pravoslavci. Dar pravoslavci cum? Acum n-au prea la limba lor să aibă biserici. N-au pravă că e mai tare sârb. Acum vezi, muslimanii fac mai mare geamie în Beograd, acum ei iau prea muslimania, noi nu... Eu gândesc că mereu o să avem și noi pravă, că nu o să poată Europa, nu cata așa. Mă interesează ce probleme, el iasă școala, aveți televizie, radio în limba voastră. Nu, n-avem nimic în limba noastră. Vreau să se plăcească prețul la televizie, eu vreau să plăcesc, nu zice eu de aia să nu plăcesc, ale să fie prin limba mea, limba noastră românească să ne rezmenim odată. Nu înseamnă, eu cum ascult sârbia și este așa, pot să ascult și nemțea și italianscă și toate alea. Acum îmbănate, i-au îmbănat tot, și televizie, în limba lor și novine și... Acolo au numai, acolo se cheamă Voivodina, dar aici... Acum aia, partea sub Dunăre, n-are prava a îmbănat și în Voivodina au prava. Cum aia? Așa cum am de sârb. Baș, nevoie mare aici la noi, aici... Nu e bun nici cum. În istoria Sârbia. Da, nu e bun nici cum. El aveți voi vreun poslanic și a voi a vostru, n-aveți? Cel, chiar să în Mănăstărița. Nu știu eu, dar el se zice acolo, tot este sat românesc. El poate că se face că e vlașesc, aia și nu poți să ia. Nu la ies oamenii noștri să fie înaintea lui oamenii noștri. Nu, mă la ies lui sus care să meargă de pe mâna lor. Aveți? Deci noi n-avem, vreau să avem a nostru poslanii bași care vreau oamenii noștri români. Nu avem că îi fug de aia, știi, fug și în școală să nu fie așa, să nu în viață. Îi zic aia vlașearce. Nu aia vlașearce, nu aia geret românește. El aveți voi a vostru naționalitate? Naționalitate, noi avem cum avem. La este baș vlașii noștri, la este... La iesul sârbii și la făcutul vlașesc. Nu e românesc. Nu e prea bun, sau nu e bun. Nici cât bun. Nici cât bun, dar mă rog, pomenească intră-zi. Aici o să spun vreo vorbă și eu lui românii noștri. Ce să spun așa,
să fim toți într-una și tot să ne prizneim aia cine sunt. A nu fugim singuri că ne rușine că ne sunt români. Nu putem să ne fie rușine. Dar la trebuie noi românii să avem o parte a noastră ca maghiari, ca boșneații, albanții să... Cam așa. Dar să fim toți sub o parte. Aia așa, într-o parte. Nu ne profacem unii turci, unii nu știu cum. El ia să vreo partie așa care pre românii noștri așa predstavlja în Srbija. Păi, iasă cum iasă, nu e baš da tu. Iasă Vlaška narodna stranka, auzit de ea, Alo Balašević. Am auzit de Vlaška, da. Iasă una alta Vlaška stranka, ali el o cheamă Partia Vlahilor, nu o cheamă Partia, doar nu slut. Păi da, va fi, mă... Znači aia partia nu e normalna. Nu. Aia nu e de noi. Nu e de noi. Nu e de noi. Haide să fii cu sănătate, să trăim mulți ani. Amin de Bog, da. Sănătate.